Without love, pain, I can't get enough pain. I like it rough, cause I'd rather feel pain than nothing at all. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la o serie interesantă, frumoasă de, Lost Potato Chapter 3 alături de Cristi Spy. Salut! Ui, ai stricat toată faza, ai du-te în pui. De ce, bă? Ți-am spus să spui faza aia. Pizda, mă. De cu alt villager prost. Păi tu ai zis să zici aia. Păi da, dacă eu am zis intro, tu trebuia să spui mie, jită. Tosul. Hai, vin cu a. Tu ți-au deală. Ce bug idiot. Te văd să pământ. Băgat în blocuri aici. Bă, da, tu nu taci. Taci. Ia sar, mă. Ha? Sari. Na, bug idiot. Lasă, dă-l în spana, hai. Hai că te văd acum. Păi normal dacă băgați sprintul. Și acesta e, cred că este ultimul chapter. Cred, am văzut pe net că este chapter 4. Asta a fost o minunie făcută de bine. Eu ți-am spus că eu sunt Iisus Hristos. Uite Da. și tu, frate, uite o leacă, deci digite au făcut ăștia acum, dă-i. Uite o leacă, o lăsat bloc când se pun ușa. Digite. Și de să faci? Nu știu. Ah, aici. Am altfel de texture pe schimbă butonul. Da, trebuie să sărim aici. Da, își văd și are ăsta la 3, 12 care pentru emerald, este pișă full. Hai, repede, n-ai să vin scheleții. Oing. Stai că mi se pare că am găsit un chest cu ceva shiny taine. O sabie de piatră, o pâinită, o pâinio, eu iau papucii. Ei, mă rog, chestie. Am luat mâncare. Băi, nu-i prea șmecher, frate, texture pack-ul ăsta normal. Am fragmentul 1. Nu-i prea șmecher texture pack-ul ăsta, dar totul ține când ai... E pentru mapă. Ce să fac? Bă, tu nu știe facă parcurs pe ci? Ja, pe aici, Jap. stai că vin gitani de te. Bă, ce fel arată ăștia pe texture pack, au niște ochelari șmecher. Stai drumul, stai drumul. Îi atac cu prăjitura. Puța mamilor. Cristi, Ce? puța lui Elodia. Da, sigur. Doar aia era, doar diarii. Da. Nașpa. Urmează, bă, spre iad. Dai 1, dai 2. Atât. Haide. Citește cartea. Nu. Citește-o. Nu. Ba da. Nu. Nu vreau De să... ce ca mă? În jos, uite-mă. Caută în chest-ul. Uri. Vezi că ai și tu niște papuci aici, stai să ții. Ai cizme. Ce bote. O cizmă. Îți dau cizme, ei nu-i doar, mă. Îți dau o cizmă. Te acoperi capul. Ești bleagă în putere, fa. Am găsit un buton, unde trebuie să-l punem? Ia-l cu tine. Trebuie să pun ăsta Ține-o. și în spală. A, gata, știu unde e. Sparte coșurile și de este greu. Facem mai o dedicație pe aici? Stai. Da. E point. A plată point. Dar să pun ăsta și în spală. Sparte coșurile și de este greu. Stai să bat la ușă. Ai spus că nu primești cu colindul. Apasă. Pasă, apasă. Les. Dă-o încă. Dă-i cu sabie. Dă-te. Hai.
Ah! Paiangă prost. Lol, am găsit un chest în sus, în colesul și o găină. Holy fuck, dai drum, dă-te. Bine, paiangă prost. Trebuie să spargi ele. Sau nu. Dar poate e vreun chest pe acolo, noi. Nu, aici nu era nicio. Dă-te că-i dau cu sprintul, dă-te de acolo. Dă-te. Sparge asta. Hai. Vezi bă ce să dai tu sprint. Mâncare și un fragment și niște melan. Mi mai tare foame, deci eu mănânc. Aruncă-te dacă vrei, hai că te aștept aici. Joan Carlos. Jancar. Haide azi. Așteaptă. Apoi mori. Sinucide-te, că ți-am dat checkpoint. Stai. Hai că-s la faza aia cu 700 de butoane. Aoleu. Nu înțeleg de ce în jocul ăsta ne dă itemi de piatră. Omul paiangă de peșteră. Am găsit o sabie de piatră, una să dau ție, mai multe săgeți. În pește. Vezi cu acasă și pentru tine un arc și un tort. Hai că dacă vii aici te aștept cu ceva bun. A, ăsta iar. Dă-mi ale. Și dacă n-am găsit niciun. Stai, ia și tu un arc, vin cu a. Și 20 de săgeți. Așa. Ca să... Stai, n-aș o sabie. Or să din bada și o să vedem. Am găsit una. Păi pe albastru. Dă încoa. Unde o pun? Aici? Dă-mi o mică, le pun eu. Na. Da, să le iau pe toate. Torți. Le luat pe toate? Aproape. Gata. Așa. M-a făcut ăla. Și eu trebuie să trag în butonul din mijloc? Așteaptă. Îți arătăm care să tragi. Acum fii atent. În ăla, da. Hai că i-a apăsat. Următorul. Stai și mă duce mâncare. El. Aștept. Gata, hai că s-o deschis. Repede. Chestul. Friptură. Mâncă? Dă și mie două. Ai una acolo. Dă și mie o bucată. Așa. Sărăcie. De ceva, îți dau ceva. Pentru că m-ai făcut sărăcie, primești ceva la mine. Da, ți-ai pe... Da. Și ce ai va face? Cum facem aici? Aici chiar că nu mai știu. Ceva cu asta. Pressure plate-urile astea trebuie apăsate cumva. Am aruncat ce apă. Cu un buton. Unde e? E aici un buton. Ah. Stai. Trebuie să mă duc eu repede. Apasă butonul ăla într-una. De ce? Să mă duc sus.
Răscuit, idiot. Hai că m-am plictisit să tot apăs. Ah! Pasă într-una, hai, nu te opri. Trebuia să click dreapta apăsat și eu nu țineam. Gata? Gata. Ai checkpoint acolo? Nu, era un buton. Și ce cu butonul ăla? Uite. Silverfish. Dai. Și-a Andrei, deschis aia. Andrei, is just chaos, doiu. Aoleu! Du-te, spanat. Holy shit! Cât vieți. That's a huge bitch. Ah. Aici? Aici chiar că nu mai știu. Aici am folosit gimodul să sparg astea, dar nu mai știu cum am făcut. Aici? Ce? Aici am venit. Sau? Nu, E cumva faza cu pressure plate-urile. cred. Ce să băgăm aici? Dar nu ai ce să bagi, asta e. Să apas dacă tragi cu arcul. Nu, Aici trebuiau. nu o să apasă. Ce trebuie să punem? Bag game modul să bag pressure plate-uri din astea de lemn. Sau cred că aici o să se deschide. Apoi acolo. Dai cu mâna. Dai cu mâna. Nu mai contează, mai trișăm și noi. Da, totul lumea trișează. Fugi. Dai cu mâna, nu ierta. Est. Mere. Fragment 4. 4. Ia-l și pe fragmentul 2. Am, e 3, frate. Ăsta-i fragmentul 3. Altă. Al Fugi. meu. Au, au. Nu! Ești la mă delicat. Au. Băi, ce ca la furisete. Nu, du-te în găoz. Lângă bus. Asta e ca nu era, încă era legat, ei, de asta nu puteam eu să pe mai departe. Lol. Ce dracu, mă sufoc cu calul. A început ploaia. Să ploaie. Dar nu ce pus în ing, logic. Sparge acolo. Hai că mai la tine cu calul. Dă-te, mă! Mă bagi în zid. Norocitule. Mi-ai luat în viață, mai am două inimi. Zită. Zită proastă. Zită proastă. Stai, să fac eu. Cu ce? Am dat acolo manche. Știi ce fac eu cu calul ăsta? A? Bat! Bă, nu-l omoră că... Ce? De fapt, hai omoară și pe ăsta. Că nu le mai trebuie. Pune fragmentul. Hai, dar să vreau pus fragmentul aici. Fragmentul de aici. Pun el cu 3. Dar era tare leniu. Da. Haide! Au, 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 au. Și tâmpenii. Să faci un munte de ăsta. Un ocean. Stai că aici o să fii gozar de ăștia. Lasă că se bate strii. Bă! Trebuie să ne mișcăm super repede. A, mai trage cu săgeți. Jitele. Na. Na. Au. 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 Bă, dar ce te-a luat ăla?
Dar merg prin spate și mă mai trag în mine din puță. Hai că trebuie să ne mișcăm ultra repede. Ca ninja, ninja lei, vin încoa. Stau acum să eu mor. Deci ne mișcăm ca ninja lei. Ninja lei. Uite-lea, uite-lea, ieși, dă-i drumul. Foarte. Chelniță. O, stai că vine altul. Dă-i drumul. Hai zic, jitelor, hai că vă bat tot. Pentru asta merită urmată. La mine mi se duce sabia. Hai că eu sparg. Paște. Ne. Hai că am luat la ușa aia, am luat mânerul. Acum merg la jit ăla. Mi să nu ies. Dai că trebuie să luăm și melonul ăla. Pentru mâncare. Hai că am luat simbolul. Simbol. Și bați acolo e tu. La tobă. Gata, i-am luat tot. Mai e un prost. Dar de ce nu dă? Ce să vedem? Stai să ies și eu și mergem la muntele ăla. Stai așa. A luat cheia. Pe unde ești? Unde ești? Acum vin și eu. Hai că am luat simbolul. Satana. Satana. Coridor, coridor și ar dori. Coridor. Ne. Paște. Le târnă cop. Shit, lol. Da, veneam imediat, nu mai trebuia să dai. Taci. Vei, nu mai fura. Ce se fură-i? Tot. Ta-na-na-na-na-na. Chesturi. Ar. Da, dă și de. Ție, Dă și mie vai niște- dor. Dă și mie niște SGC. Că nu mai am multe. 7 cu 7 n-am. Vai dor leac. Unde sunt? Unde ai aruncat? Uite-vă acolo în colț. Gata, le-am luat în inventar. Urmează, bă. Vină pe banda mea. La tine acolo e o capcare. Ai ratat un chest. Ce era? Ce în chest? Mâncare, o sabie și niște săgeți. Ce fel de mâncare? Ui prăjit. Câte? 6 bucăți. Dă-și mi-a 3. Că nu mai am, a rămas doar haleală. Blazuri. Unde trebuie să o iau? Au! Să-i piși în freză. M-a întrebat copila aia ce fac, i-am spus. Lag. Da, na, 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 blazuri, stați cu minte.
Eu trebuie să fugă. Fă și tu așa, ca Batman, știi că ai noroc. Batman. Ți-am zis, băi, că e popă, Batman. Gata, nu, Batman. Hai să... Băi, ce bliză, văd împuțite. Împuțite! Hai că este... Acum poți ca să-mi da checkpoint. Și aștepți, văd ce mi-o asta. Nu e asta simbolul. Nici ăsta. Băi, toate jitli de simbole, dar nici simbolul care trebuie. Care nu trebuie. Ăsta e cum... Un ochi. Care luăm? Văd că nu e niciunul asemnul pe planul. Hai ce capcană! Silverfish. Bă, nu frate, ăsta e simbolul bun. Vino cu aia, dușmanule. Băi, dușmanul, vin cu aia. Mai trebuie un pic. Aici, vin cu aia. M-am bătut. Eu m-am dus cu tot. Eu trebuie să stau după tine acum. Îți dau TP la mini? Da. Ceea ce? Știi mă, hai înapoi acolo. Bă, nu vin aici, că aici să se oh, faza aia cu săritul cu săriturile extreme. Mountain Dew. Ia că o să avem nevoie de multe. După ce fac asta, Da, acum filmează-i, da. Păi și cât durează asta? Eu stau după tine că trebuie să spăl sau nu? Nu. Să fie pantaloni și... Băi, du-te, spanac. Ia. Bă, stai. S-a dus efectul, s-a dus. Au. Doar 23 secunde. Fuck it. Paște. Hai uitat să pui de ăla. Ai nașpa, frate, atât de puțini secunde efect. Ciorici. Mountain Dew. Au. Câte ce se așa. Așa, mă. Holy fuck. Mai am efect, stai să duc efectul. Au. Folosește-mă și sprintul. Apoi folosește și sprint, dar știu să duc efectul ăsta. O, de necesar eu, băi. Bunny hop. Ce paște. Mai durează mult? Cât durează? Hai că trebuie să ies. Ceau. Ceau, frate. Las termin eu singur aici. Bine. Sau
Băi, datorită faptului că Cristi a ieșit, i-am spus că această filmare o voi face cu el. Voi salva de aici, stați puțin măcar să termin faza asta că m-am săturat, deci pur și simplu m-am săturat. Strișoră, strișoră. Nu mă interesează de părerile voastre. Aci salve. Aci salve, așa. Game 2. Atunci, spus datorită faptului că Cristi a ieșit. Acesta va fi pe chapteruri, ăsta va fi chapter 1. Nu chapter, e partea 1. Paștele văzii de Blaze! La revedere tuturor, bye bye, ne vedem cu partea a doua.